tale! Ești pentru că am văzut ești talentul, tot sună meu. Frumoasă și bună și taci numărul cum mă îndărăți. Hai să-ți bag degetul în dată. Haide! E ok. Aminte. Ce contează ce zic ei atâta timp așa cum vrei. Până dimineață, cu zâmbete pe față. Soarele, nu știu cum. Pentru asta ar trebui să spun. Am ceva în gând ce ar trebui să știi. Am atâtea lucruri să-ți arăt, baby. Am ceva în gând ce nu-mi dau stare. Cu șapca întoarsă în cap și cu Adidas Și picioare. Tururorororororo. Dar n-am loc, că, nu știu, Ana asta s-a îngrijat rău. Lorena, tu ce faci? Bun. Tu, Iulia? Oh. Ghiduș. Cum poți să minți, oare, cum poți să minți? Că pentru mine nimic nu mai simt. Pui doar minciuni, nu știi ce-ți dorești. Bag mâna în foc că mă iubești. O căchigăm, mă căchigăm Ia în duceam mână. pe limbă. Din cauza la mă căchigă. Nu știu, încă aș bea. La tot de la curățenie? Am stricat tot ce a fost frumos. Ia uite, deci fii atent cum trage firul de păr al lui Michi la mine. Deci fii atent. Michi! Ce șmecher e ăsta? Când l-ai primit? Iubește tu pe cine vrei. Când l-ai primit? Mamă, ce șmecher e! N-am lui Fatima, da? Fatima, ai te uitat la... Nu are legătură, da, Iubiri Fatima secrete. e... Nu, iubiri secrete era o fată acolo în rolul ăla care o chema Fatima. Fatima e zeița frumuseții. Știu, dar vreau să zic că așa o chema și pe ea Fatima, pe fata și era atât de frumoasă. Pui doar minciuni, nu știi ce-ți Ana, tu dorești. ce ai? Bag mâna în foc că mă iubești. Cred că ce simte? Da. Ce simți? N-auzi? Că bagă mâna în foc, o iubește. Cine? E, Întrebarea cine? cineva de genul masculin. Da. Nu feminin. Fanii ei. Ia geaca, nu? Mai intri înapoi aici? Hai. Nu, e ok nici eu. Vreau să și joacă, ok. E ok. Aminte. Dar crezi că o să răspundă? 1, Stai 2, puțin. 3 și... Mihai! Dar de ce se întâmplă? Taci. Te audă cineva acum. 1, 2, 3 și... Mihai! Ce faci, bă, Berni? Asta că nu se scoate pe mine. Cheamă-l pe Mihai! N-are nimic, nu plecăm. Andrei! Taci că auzit. Cheamă Mihai. Cheamă-l pe Mihai! Nu sunt bine, mole. Mihai! Răspunde! Taci în gură că o să răspundă. Mihai! Cum te iubesc. Te iubesc? Cum îi zici tu? Te iubești, Michidușule? Sau cum? Te iubesc, Mihai. Te iubești, Mihai? 1, 2, 3 și... Te iubesc, Mihai! Vorbește prea ce Mihai!
taci un pic. Michi te iubește! Michi te iubește mult! Mai! Mai 2 minute! Da, mă, da, hai. Ce cu noi? Hai, faci și noi o poză cu fetele ăștia. Nu, o poză cu fetele ăștia. Nu cu fetele ăștia. Michi, dușa și... Ia, ia. Dar ce zic e atâta timp cât sunt ok. E ok, e ok. Am idei, am idei. Cine iubește și lasă fie blestemat, Dumnezeu să-i dea pedeapsă, că tu m-ai uitat. Așa că cine iubește și lasă fie blestemat. Hai să cântăm că... Ce mai cântăm? Lumea rea, lumea rea, lumea rea. Nu te ajută, nu te ajută nimenea. Și în cine crezi Ok, mai mai bine aici. mult, Da, bă. ăla ți-ar mai da un șut să te vadă la nopțile, cu gândul doar la tine. Aștept să te întorci la mine zilele. Sunt gelos și nu mă recunosc. Sunt gelos. Am luat toată minciuna ta în serios. Inima mea bate, bate pentru tine. Nimic nu mai contează când ești lângă mine. Hai, Ana, zi. Hai, michidușule, gata. Mâine e o nouă zi. Am plâns Ok, ok. durerea mea până la cer s-a ajuns. Și-am blestemat plângând. Dacă mă părăsești să nu iubești nici când. Cum era? Nu mai știu, dar e bună. Am o poză de la tine unde merg eu cu mine. Nu, eu știam asta, am o poză de la tine și o por numai cu mine. Am o poză de a ta ce țin la inima mea. Nu mai pot să mă gândesc, nu mai pot să o privesc, că de tine mi-amintesc. Nu-mi vorbește, nu zâmbește, dar Să nimerește. ai. Aia e. Ai, Aia e. Aia e. Aia e. ai, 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 ai. Aia e fata care... Atunci ce se întâmplă?